cât a nevoie de ea acum ca să-și vindece rușinii? Eram la spital lângă David când își pierduse vederea. Își punea degetele pe fața mea ca să o țină minte, spunea el. Ca să mă țină minte. Văd doi bărbați, fac dragoste în tufișuri. Urzici, probabil, dar lor nu le pasă. Sunt în agonia pasiunii. Așa arătăm și noi când facem dragoste, aud gâfâieli, gemete, dar pe nimeni pronunțând cuvintele, te iubesc. Degetele acestei femei nesăbuite, încât să-și împartă viața cu mine. Doamne, cât de vinovat mă simt pentru această bunătate simplă. Tu ești viața mea. Fără tine nu știu ce o să mă fac. Îl credeam cel mai bun prieten al meu și dintr-o dată zâna mea, el e Aaron. Nu scoți pe cineva din inima ta atât de ușor. Nu dacă îl iubești. Ăștia doi tot nu mișcă. Zac unul în brațele celuilalt, în agonie, în urzici, cu cerul stelat deasupra lor, cu oceanul Atlantic alături și cu el Fitzgerald, care se tot miră cât de departe e luna. Și acum aud, vă n-auziți? Parcă unul dintre ei a pronunțat te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Iubitule! Nu intri să te schimbi, că o să îmbrăcești. Nu, iubito, mi-e bine, hai așa. Hai mă duc eu să-ți aduc un tricou uscat. Nu, mă duc să-mi iau singur. Știi ce, nu trebuie să ne hotărâm în seara asta, iubito. Tu dacă vrei o păstrăm, dacă vrei o dăm, dacă vrei, facem ce vrei tu, nu trebuie să ne hotărâm. Cum ai că ținem legătura, atâta tot, că ținem legătura, atâta tot. Pur și simplu. Băi, ce fac cu oșanul ăsta, mă simt atât deliberată în pizda, mă simt. Sally, am decis, noi două, bem un șpriț acum. Ce vorbeți, banii ăștia, vă știu deja. Oh, uite, dansează toți. Dansează, unii dintre ei mai fac și altceva. Cum se ating aproape că mă îmbolnăvesc. Eram bucuroasă că nu mi-am văzut fratele, dar sunt cu alt bărbat. Ce acum nu să-l mai văd niciodată? Sunt aici, iubito, hetero forever. Și totuși, dacă am avea un copil și ar deveni așa, știu că l-am iubit la fel de mult, știu asta. Dacă am avea un copil, nu ar deveni așa, sunt sigur. Adică l-am iubit la fel de mult dacă ar deveni așa, dar nu o să devină. O să-mi pun și cap. Devenea.